Bună dimineața! E abia 8:30 și mă plimb pe faleza dintre Mangalia spre Saturn. Cea mai faină oră de plimbare. S-au schimbat multe pe aici de când am mai fost. Au apărut construcții pe... Din câte știu, asta era terenul spitalului. Frumos vara aici. Mereu m-am întrebat ce s-o mai aflat sub cazematele astea. E plin de cazemate. Vor fi și tuneluri. La întoarcere spre Mangalia. Încă o cazemată. De data asta restaurant. Pe vremuri, nu știu acum cum e, dar acum ceva ani se mânca un pește bun, era deschis și iarnă, era atmosfera faină de tot. A fost făcut peste o cazemată sau într-o cazemată. Nici tot decorul ăsta, nici stabilocoase. Dar treaba e că este închis pe o perioadă nedeterminată din cauza unei defecțiuni majore. Ce s-o fi întâmplat? Multe s-au schimbat aici pe partea dreaptă. Tot ăsta era terenul spitalului. Tot terenul ăsta.
De multe ori făceam plajă aici, plaja de la Siemens, actualul Paradiso. Și sigur, actualul rai al lebedelor, aici se strâng o grămadă de lebede. Oamenii vin și le dau de mâncare. Aș fi curioasă de când e făcut muzeul ăsta. Arată chiar ca un muzeu. Vechi și el. Din câte mi-aduc aminte, înainte intrarea se făcea pe aici. Am fost odată. Și drept în fața mea, vestigii. Ups, am dat prea mult. Domus Ecclesiae. Acesta e izvorul de apă sulfuroasă sau feroasă, nu mai țin minte, parcă aici era apa aia roșiatică pe care mi-era silă să o înghit. Da, acum izvorul aparține, din câte știu, hotelului Paradiso, care are și sanatoriu balnear. Alea Taylor, unde vara miroase foarte frumos.
Când eram mică, aici se întâmpla coșmarul meu repetitiv. Se făcea că veneam dinspre mare și un val uriaș era în spatele meu și eu mă chinuiam să urc panta asta. Dealul. Și întotdeauna când să aflu dacă m-a prins valul sau nu, mă trezeam. Ce fain se vede soarele printre noi. Vechea ciupercă, unde se țineau petreceri, jos era bar. Tare înfloritor era casino. Mare păcat. Am uitat care era numele vechi al hotelului, dar știu că la un moment dat s-a numit Prezident. Și când l-au refăcut, parcă legenda spune că de aici pleacă un tunel pe sub mare. Un tunel spre bulgari sau spre turci, nu știu, unde își făceau oamenii negoțul cu oile. Tare frumos era casinoul înainte. Mă uit la el și mi-aduc aminte câtă forfotă era. Bara cântau formații live. Și aici în dreapta era o cofetărie. Acum nu știu ce mai e. Da, iar acum vechiul prezident se cheamă Belvedere. În interiorul lui are o porțiune acoperită cu sticlă. Porțiune care acoperă vestigiile găsite. Așa, ci că pe aici ar porni pe dedesubt tunelul pe sub mare. Da, cine are autoritatea să verifice? Eu una nu. Și oricum cred că
Aici e un alt izvor care, spre deosebire de cel de la fostul Siemens, încă este liber. Și din fericire i-au făcut și robinet, înainte curgea în continuu. Asta are o apă sulfuroasă. Cu ea am făcut și sapun. Și a ieșit foarte bine. Ia să vedem. Română și English. Apă sulfuroasă, sodică, feroasă, pentru gastrite, constipație, pentru multe. Îmi place banca și îmi place cum au amenajat izvorul. Așa, mă duc pe lângă policlinică. Asta e policlinica veche. Așa. O să mă îndrept, o să iau pe aleea din spatele, cum îi spune, moscheii Esmahan Sultan. Din păcate eu n-am vizitat-o, pe vremuri femeile nu aveau acces, iar acum am înțeles că toată lumea la vară sigur o să o vizitez. Sanatoriu. Așa. Moscheea. Pare că au refăcut-o. La ora 1 se auzea cântecul muezinului. Parcă la 1. Unele din cele mai bune tratamente aici se fac.
Mă bucur maxim că e așa liniște. Lumea se gândește la Crăciun. Încă puțin și ajung la Casa de Cultură. Aici se fac toate sărbările, concertele. Târgul nostru de Crăciun.